Un cuvânt pe care vreau să împărtășesc cu voi este un lucru la care foarte mult am meditat și în săptămâna aceasta și știam că o să fie oarecum potrivit cu etapa în care ne aflăm și ca țară, dar și ca biserică și ca indivizi. Marțea trecută am vorbit la curs de ucenicizare, la Victory Training. Vorbeam despre supunerea biblică. Și dacă stăm și ne gândim de fapt la ceea ce înseamnă supunere și ceea ce înseamnă supunere biblică, adică să mergi mai departe, în care să vedem că prin Scriptură este o alegere voluntară ca să alegi tu biserica unde ești, țara unde ești și așa mai departe. Asta de fapt până la urmă este și o decizie personală pe care putem să o luăm voluntar. Dar atunci când te asociezi cu voia lui Dumnezeu sau cu planul lui Dumnezeu, da, este voluntar că poți să ieși oricând din voia lui Dumnezeu, poți să ieși oricând din planul lui Dumnezeu, dar dacă tu vrei să împlinești voia Domnului în viața ta și vrei să urmărești pașii pe care Dumnezeu spune, uite, încotro să te duci, ce trebuie să faci, cum trebuie să faci, ce să spui, cum să spui, atunci tu trebuie să-ți asumi faptul că tu automat când te supui lui Dumnezeu, cum spune și în Scriptură în Iacov 4:7, supuneți-vă lui Dumnezeu, împotriviți-vă diavolului și el va fugi de la voi. În primul rând trebuie să ne supunem lui Dumnezeu, da. Și automat te supui planul lui Dumnezeu. Automat te supui tot ceea ce Dumnezeu vrea pentru viața ta. La bine, la greu, ca să poți să rămâi sub binecuvântarea lui Dumnezeu. Vedem lucrul acesta în Scriptură, în mai mulți oameni al lui Dumnezeu și în special în Avram, în viața lui Avram aș vrea să vorbim puțin astăzi despre acel moment sau acel sezon de încercare. Știți, în experiența mea deja de 10 ani de zile în slujire, în misiune și așa mai departe, am observat că sunt unele etape pe care nu putem să le sărim. Adică unele sezoane în viețile noastre ca creștini, ca credincioși și ca oameni care doresc să facă voia lui Dumnezeu, care au o chemare specifică și fiecare dintre voi, faptul că sunteți aici, sunt convins că aveți o chemare specifică. Sunt unele etape pe care nu putem să le sărim sau sărim peste ele, din cauza că fiecare etapă pe care Dumnezeu lasă în viețile noastre ne conduce în următoarea și în următoarea. Și un lucru pe care am subliniat și am scos în evidență marți a fost faptul că dacă tu vrei să te maturizezi spiritual, dacă vrei să crești în punct de vedere spiritual, da, în primul rând trebuie să te supui lui Dumnezeu, să te supui oamenilor lui Dumnezeu, în biserica în care tu ai ales, dar mai departe vedem că de fapt binecuvântările supunerii și creșterea spirituală vine în urma ascultării de Dumnezeu și încercări. Nu mă refer acum la cuptoare, nu mă refer acum la boală, nu mă refer la chestii de genul acesta, mă refer la faptul că Dumnezeu încearcă credința noastră. Dumnezeu va încerca prin felurite oameni sau prin felurite situații în viețile noastre ca să încerce credința noastră, să vadă cum reacționăm, din ce suntem făcuți. Că doar atunci când storci, doar atunci când zdrobești un fruct, spre exemplu, doar atunci poți să-ți dai seama din zeama care iese din ea, din ce ai făcut. Și vedem de fapt și în Geneza, capitolul 23, ca textul nostru de bază astăzi, despre Avram. Vedem că el a fost testat la un moment dat, chiar în privința lucrării pe care Dumnezeu i-a vorbit și în privința promisiunii pe care Dumnezeu i-a dat-o despre Fiul Său. Prima etapă prin care fiecare dintre noi am trecut, poate unii dintre noi încă trecem, este acea dragoste dintâi. Este foarte bine și trebuie să menținem lucrul acesta, dar este o etapă în care tu ai așa de multă râvnă pentru Dumnezeu. Ai așa de multă energie, vrei să faci, vrei să mergi, vrei să vorbești, vrei să lucrezi, vrei să mergi în misiune, vrei să mergi în stânga, în dreapta, vrei să vorbești la toți despre Dumnezeu, este foarte bun și fiecare dintre noi trebuie să avem acea moment și acea etapă în viețile noastre, în special atunci când suntem născuți din nou, din cauza că ne dăm seama la ceea ce Dumnezeu a făcut în viețile noastre, de unde ne-a scos și de unde ne-a pus, ne-a strămutat la împărăția întunericului, la împărăția luminii. Și asta este un moment în care pur și simplu nu mai poți să trăiești la fel, nu mai poți să trăiești așa cum ai trăit înainte și mergi și începi să spui toți oamenii din jurul tău. Și de multe ori
și lucrul acesta este testat de supunerea ta. Adică dacă vrei să rămâi ascultătorul lui Dumnezeu și dacă vrei să rămâi sub supunerea unor oameni care vor să aibă grijă de sufletul tău, de viața ta. Și atunci când treci peste etapa aceasta, vă spun sincer, de multe ori este greu, din cauza că unele persoane o să pune un pic de frână, o să spună, uite, este bine să ai râvnă, dar cuvântul lui Dumnezeu spune că să ai și înțelepciune. Și atunci, împreună cu acești oameni al lui Dumnezeu, trebuie lucrat împreună ca creșterea ta să fie una sănătoasă, din cauza că am văzut foarte mulți, cum am mai spus la un moment dat, că sunt creștini ca artificii, care fac multe gălăgie la început și cunosc foarte mulți, credeți-mă, foarte mulți care i-am întâlnit, care erau înfocați pentru Dumnezeu, care erau pregătiți, vreau să fac asta, vreau să merg acolo. Dar de multe ori avem și un proces de așteptare și în biserică în care să punem oameni în funcție sau să punem oameni ca lideri pe departament, din cauza că mulți vin, vreau să mă implic acolo, vreau să fac asta și vezi că duminica viitoare nu mai sunt. Și te bazezi pe ei pe baza râvnelor și atunci vezi că de fapt sunt ca valuri. Și acești oameni care nu sunt înrădăcinați, cum spune și în Iacov, capitolul 1, care sunt împărțiți, nu poate să se aștepte nimic de la Dumnezeu. Este bine să ai râvnă, dar trebuie să avem și înțelepciune. Și Dumnezeu te trece atunci prin procesul acesta de șlefuire în care folosește râvna ta, dar împreună cu cei din jurul tău ca să șlefuiască și să poți să folosești și să poți să mergi mai departe și atunci când trece emoțiile și sentimentele. Că asta e perioada aia în care mulți dintre noi am experimentat atunci când ne-am luat cu soția sau cu soțul și am început să avem dragostea aia care poate ani de zile a început să treacă. Nu înseamnă că nu mai ai dragoste față de ei, dar pur și simplu te-ai obișnuit cu ideea că ești căsătorit, cu ideea că ești într-o relație și atunci mergi mai departe și te maturizezi, nu te bazezi pe sentimente. Aici este problema în prima etapă în care foarte mulți se descurajeze. Sunt descurajați că nu mai am simțurile acelea care am avut la început. Atunci când a fost botezat cu Duhul Sfânt, spre exemplu, mulți erau înflăcărați, se rugau noaptea, ziua, oricând aveau posibilitate să se roage, se rugau și după aia au trecut o săptămână, două, o lună, un an și după aia întreb, ok, cum e cu, păi, nu știu, nu mai simt cuvântul ăsta, nu mai simt. Nu trebuie să mergem după simțuri, după ce trece perioada aceasta de sentimente, de emoții, de fapt intri în a doua etapă în care Dumnezeu vrea să te rădăcineze, unde vrea să vadă de fapt că fundația ta este și temelia ta este Iisus Hristos. Nu este bazat pe ceea ce se întâmplă, nu este bazat pe vântul care bate în stânga, în dreapta și tu te lași purta, nu. Și de aia este foarte important să fii înrădăcinat într-o biserică sau să fii supus unei biserici, că atunci ești într-o perioadă, într-un sezon de rădăcinare, în care te rădăcinezi. Dacă se poate afișa Psalmul capitolul 1, vedem aici foarte clar despre un om care este sădit în cuvântul lui Dumnezeu, care este ca un pom, spune aici cuvântul Domnului, care la momentul potrivit crește și nu poate să se clatine, nu poate să se miște. Psalmul 1 spune așa: ferice de omul care nu se duce la sfatul celor răi, nu se oprește pe calea celor păcătoși și nu se așează pe scaunul celor batjocoritori, și îți găsește plăcerea în legea Domnului, zi și noapte cugetă la legea Domnului. El este ca un pom. El este ca un pom sădit lângă un izvor de apă, care își dă rodul la vremea lui și al cărui frunze nu se veștezesc. Tot ce începe duce la bun sfârșit. Mulți dintre noi știm că începem unele lucruri sau unele lucrări, dar poate nu îl ducem până la bun sfârșit. Din cauza că râvna este bună, dar trebuie și înțelepciune și trebuie și acel moment, acel sezon de rădăcinare. Vedem în viața lui Avram, Dumnezeu i-a vorbit în Geneza capitolul 12. Avrame, ridică-te, vinde tot, lasă-ți familia ta și du-te în țara care eu o să-ți arăt. Cum adică? Aici m-am obișnuit, aici eram în zona mea de confort, aici era casa tatălui meu, aici era tot ceea ce știam, averile mele, agricultură, tot ceea ce am avut, acolo era zona lui de confort. Și Dumnezeu spune: vreau să te dezrădăcinezi de acolo și să te strămut în alt loc în care tu să depinzi de mine. Și ce spune cuvântul lui Dumnezeu că a făcut?
Avram a făcut așa cum i-a spus Dumnezeu. Ascultarea va produce maturitate spirituală în viețile noastre. Bun, Dumnezeu aduce momentul în care tu te așezi, să zicem, într-o biserică, într-o țară, într-un loc în care Dumnezeu, bazat pe ceea ce Dumnezeu ți-a vorbit, te-ai pus și te-ai mutat și ai făcut pasul acesta ascultării. Vine etapa aceasta în care Dumnezeu te testează. În perioada aceasta în care te rădăcinezi, este un moment în care Dumnezeu te va șlefui în tot felul de diferite situații. Inclusiv de oameni al lui Dumnezeu pe care a pus ca să supravegheze viața ta, ca să supravegheze sufletul tău, să șlefuiască caracterul, ca să devii mai mult ca Hristos. Asta este scopul acestui sezon, aceste etape de rădăcinare. Și a fost un moment în viața mea în care a trebuit să decid și să spun lui Dumnezeu, ok, nu vreau să mai mă duc în stânga, în dreapta, nu vreau să mai alerg după lucrurile care, da, aduc o satisfacție temporară, dar vreau să mă rădăcinez undeva în care pot să știu, pe termen lung, pot să mă bazez aici, pot să stau aici, pot să fac lucrarea ta aici unde m-ai așezat. Și atunci, până n-am decis acest lucru, până nu am lăsat ca perioada aceasta de rădăcinare, de fapt, în care Dumnezeu șlefuiește caracterul, în care Dumnezeu șlefuiește viața, mintea, tot ceea ce, motivele greșite inclusiv, poți să fugi dintr-o biserică în alta, poți să fugi dintr-o țară în alta. Și chiar cunosc oameni care nu s-au rădăcinat niciunde. Oriunde s-au dus, au găsit defecte. Oriunde s-au dus, au găsit oameni care, nu știu, făceau cu diferite motive, diferite intenții, să zic așa. De aia să fim foarte atenți atunci când rostim și spunem, Dumnezeu mi-a vorbit. Din cauza că automat când folosim cuvântul acesta, automat ce să atragi, de fapt, atenția peste tine în care spui, ok, omul acesta aude de la Dumnezeu. Și după dacă trece 1 an, 2 ani, 3 ani de zile, vezi că de fapt s-a mutat într-un loc în altul și vezi, ok, Dumnezeu i-a vorbit și nu a ascultat, sau de fapt nu poate să se supune, nu poate să se rădăcineze. Că de fapt de atunci când începi să te rădăcinezi, spre exemplu, când îi spui lui Dumnezeu, ok, aici voi sta până nu-mi spui tu unde să mă duc, vedem și în viața lui Avram, s-a dus acolo, a ascultat de vocea lui Dumnezeu, nu a întrebat întrebări, dar cât o să stau, ce o să fac, s-a luat și s-a dus. Asta a fost primul pas ca să binecuvânteze Dumnezeu viitorului, să binecuvânteze și atunci pe urmă Dumnezeu a început să vină în Geneza capitolul 15 să-i spune de fapt ceea ce o să facă cu viața lui. A fost un moment în care l-a testat să vadă dacă o să iei toate lucrurile și o să facă ceea ce Dumnezeu o să facă, dacă o să rămâne rădăcinat în ceea ce Dumnezeu a vorbit și apoi să vadă de fapt promisiunea lui Dumnezeu împlinind în viața lui, dacă se poate afișa Geneza 15. În momentul acesta, în perioada aceasta de rădăcinare, Dumnezeu te va testa într-un fel în care o să începi să te gândești, oare Dumnezeu m-a trimis aici? Oare Dumnezeu m-a trimis? Oare chiar Dumnezeu mi-a vorbit? Acolo este momentul în care tu să testezi vocea lui Dumnezeu în viața ta. Dacă Dumnezeu, spre exemplu, ți-a vorbit să vii în biserica aceasta, sau Dumnezeu te cheamă să mergi într-o altă țară sau într-o altă lucrare sau să faci un lucru pentru El sau altul, întreabă-te de 2 ori, testează acel lucru. Oare chiar Dumnezeu m-a chemat aici? Oare chiar Dumnezeu mă cheamă să fac lucrul acela? Din cauza că în momentul acesta când hotărăști că este de la Dumnezeu, fii pregătit ca să rămâi acolo, indiferent de situații, indiferent de test, indiferent de lucruri pe care ți se par, nu ai cum, din cauza că Dumnezeu nu face așa. Dumnezeu de multe ori, în perioada aceasta, în etapa aceasta de rădăcinare, testează în ultimul moment caracterul tău. Din cauza că mai presus decât chemarea pe care o ai, ascultați-mă foarte bine, mai presus decât chemarea, mai presus decât darul tău, mai presus decât ceea ce Dumnezeu poate să facă prin tine sau ceea ce va face prin tine, este modelarea caracterului tău. Din cauza că degeaba ai un dar, degeaba ai o chemare, dacă nu poți să-i dovedești lui Dumnezeu că ești credincios în lucrurile mărunte. Dacă nu poți să dovedești lui Dumnezeu că chiar atunci când ți se pare greu, nu renunți și mergi mai departe și mergi în continuare. Geneza 15,
spune aici de la versetul 1. După aceste întâmplări, cuvântul Domnului a vorbit lui Avram într-o vedenie și a zis: Avrame, nu te teme, eu sunt scutul tău și răsplata ta cea foarte mare. Avram a răspuns: Doamne Dumnezeule, ce-mi vei da? Căci mor fără copii și moștenitorul casei mele este Eliezer din Damasc. Și Avram a zis: iată că nu mi-ai dat sămânța și slujitorul născut în casa mea va fi moștenitorul meu. Atunci cuvântul Domnului i-a vorbit astfel: nu el va fi moștenitorul tău, ci cel ce va ieși din tine, acela va fi moștenitorul tău. Și după ce l-a dus afară, i-a zis: uite-te spre cer și numără stelele dacă poți să le nume. Și i-a zis: așa va fi sămânța ta. Dumnezeu, când are un plan cu viața ta, fii pregătit ca să rămâi ancorat pe cuvântul lui Dumnezeu, adică cu ceea ce Dumnezeu ți-a vorbit. Cum am spus, este bine ca să spui: da, Dumnezeu mi-a vorbit, dar fii pregătit ca să susții lucrul acela și atunci când este greu. Și atunci când ți se pare că totul se clatină, să spui: nu, Dumnezeu mi-a vorbit de fapt. Și atunci se testează de fapt cât de bine asculți vocea lui Dumnezeu, dacă ești pregătit să te muți, să schimbi lucrurile că atunci când nu ți se convine, sau doar atunci când îi spui: nu, Dumnezeu mi-a vorbit, Dumnezeu a vorbit așa de clar, promisiunea lui Dumnezeu se va împlini și rămâi acolo ancorat până se va întâmpla. Atunci dovedești lui Dumnezeu că ești credincios și atunci când este greu, și atunci când este bine, și atunci în lucrurile mărunte, și atunci Dumnezeu poate să te încredințeze, cum spune în Noul Testament, peste lucruri mari. Haleluia! De fapt că sezonul acesta și perioada aceasta în care tu te afli, în care noi ne aflăm și ca țară, deci și ca biserică, este un moment în care Dumnezeu înrădăcinează ceva în noi și prin noi, ca să putem să rămânem tari în credință, ca să putem merge înainte și să spunem: Dumnezeu este de partea noastră, da, El este Cel care luptă pentru noi și a luptat și va lupta pentru noi până se va întâmpla. De aia sunt oameni în locul acesta care s-au rugat ani de zile pentru România și doar acum, după 20, 30, 40 de ani și eu pentru mine 10 ani, aproape 8 ani de zile, de când m-am mutat aici și am văzut și încep să văd lucrarea lui Dumnezeu. Au fost greu, au fost momente în care am vrut să renunț, am vrut să mă duc înapoi în America, am vrut să mă duc în alte țări în care știam că o să fie mai ușor și am spus: nu mă voi duce din cauza că Dumnezeu mi-a vorbit pentru România, Dumnezeu ți-a vorbit și ție, ți-a pus în inimă, ți-a pus în inima ta, în Duhul tău, că Dumnezeu va lucra în familia, Dumnezeu va lucra în țara aceasta și voi țineți tare de cuvântul lui Dumnezeu. Sunt unele persoane în locul acesta și știți foarte bine, care s-au rugat 30 plus de ani pentru soțul lor și Dumnezeu a lucrat. Cât suntem noi pregătiți să rămânem ancorați și rădăcinați în Dumnezeu și în ceea ce El ne-a vorbit până se va întâmpla? Dumnezeu să ne ajute să rămânem tari, că Dumnezeu are un plan de făcut. Ceea ce Dumnezeu, simt asta din partea Duhului Sfânt, ceea ce Dumnezeu ți-a vorbit, nu a fost în zadar. Adu-ți aminte la tot ceea ce El ți-a promis și ține-te de El. În privința finanțelor, în privința familiei tale, în privința bisericii acesteia sau în biserica în care te afli, în privința României, ține-te tare, eu mă țin tare și atunci când lucrurile au mers mai greu și atunci când lucrurile mergeau, politic vorbind, mai rău, am rămas ancorați în ceea ce Dumnezeu a spus, că Dumnezeu va lucra prin țara aceasta. Și vedem, dacă ne uităm de fapt în urmă, doar cu câteva luni de zile. Eu crescând în Statele Unite, când mă întrebau oamenii: dar tu ce etnie ești? Adică de unde te retragi? Eu spuneam că sunt român. Asta e undeva pe lângă Roma? Ești italian? Spus: nu. Dar unde e România? E lângă Ucraina? E în Ucraina? E în Rusia? Că nu știu, parcă e la fel. Și limba voastră și nu știu, am like, nu, România e acolo, am încercat să explic, o țară mai mică. Dar văd că lucrul acesta s-a schimbat. Dumnezeu a ridicat, să zic așa, o perdea de peste România. Și acum dacă mergi în America și vorbești despre România, credeți-mă că toți știu. România a ajuns la știrile în America, în Australia, peste toată lumea. Din cauza că Dumnezeu vrea să descopere România pentru valoarea ei, pentru ceea ce Dumnezeu vrea să facă și va face în continuare, pentru rugăciunile strămoșilor noștri care s-au rugat, care s-au luptat pentru libertate, pe care noi avem acum și ce facem cu ea.
rămânem ancorați în ceea ce Dumnezeu a vorbit, în privința lucrării tale, în privința chemării tale, în privința destinului tău și în privința lucrării lui Dumnezeu cu România. Dumnezeu i-a vorbit lui Avram în capitolul 12 să plece, capitolul 15 ceea ce se va întâmpla și în capitolul 23 spune în felul următor, în 22, mă iertați, versetul 8. De fapt, haideți la versetul 1. După aceste lucruri, Dumnezeu a pus, hai să așteptăm să se afișeze, Geneza 22, versetul 1. Hai să citim cu toții, de fapt, să vedem ce a spus Dumnezeu și ce a făcut Dumnezeu. După aceste lucruri, Dumnezeu a pus la încercare pe Avram și a zis, Avrame, iată-mă, a răspuns el. Întrebarea mea este, ești pregătit să treci prin încercare? Adică testarea pe care Dumnezeu vrea să o facă în dreptul tău? Mântuitorul nostru, Iisus Hristos, n-a fost scutit de încercări. N-a fost scutit de testare. Spune că în Matei și în Luca, capitolul 4, a fost trimis de Duhul lui Dumnezeu în pustie ca să fie încercat, ispitit. Și ce a făcut? A ieșit biruitor. De ce? Din cauza că s-a bazat pe cuvântul lui Dumnezeu, în ciuda minciunilor pe care Satana venea, inclusiv cu Scriptura. Vei auzi astfel de șoapte în perioada în care ești, în sezonul în care te afli. Că nu ești bun. Dumnezeu nu are cum să lucreze prin tine. Că Dumnezeu nu lucrează. Că Dumnezeu a spus un lucru și nu se întâmplă. Dumnezeu a uitat de tine. Nu ai putere spirituală. Nu ești chemat la așa ceva. Astea sunt unele șoapte a celui rău. Și noi trebuie să ne împotrivim și să rămânem tari în cuvântul lui Dumnezeu și ceea ce El ne-a spus și să spunem la fel cum și Iacov a spus, iată-mă. Și spune mai departe în versetul 3, Avram s-a sculat dis de dimineață, a pus șaua pe măgar și a luat cu el 2 sluji și pe fiul său Isaac. A tăiat lemne pentru arderea de tot și a pornit spre locul pe care îi spusese Dumnezeu. Cel mai important lucru în perioada aceasta în care Dumnezeu te testează este ca să rămâi pe ceea ce Dumnezeu îți vorbește. Să rămâi atunci când Dumnezeu îți vorbește să faci un lucru și dacă nu ți se pare că se potrivește. Cum și Avram putea să se lupte și să se cearte cu Dumnezeu. Cum adică să iau pe fiul meu pe care îl iubesc, pe care tu mi-ai dat și care ai spus că o să fie de fapt răspunsul la rugăciunea mea, la viitorul pe care va veni, ca toți oamenii o să fie binecuvântați prin mine, prin moștenirea pe care o am, prin fiul meu. Dar a ales să asculte de Dumnezeu și să spune, totuși o să fac ceea ce tu îmi spui să fac. De ce? Uitați mai departe. De la versetul 7. Atunci Isaac, vorbind cu tatăl său, Avram a zis, tată, ce este fiule? I-a răspuns lui Isaac a zis din nou, iată focul și lemnele, dar unde este mielul pentru arderea de tot? Fiule, a răspuns Avram, Dumnezeu, ascultați, Dumnezeu însuși va purta de grijă. Atunci când treci prin încercări, atunci când ți se testează ceea ce tu ai auzit sau ceea ce Dumnezeu ți-a vorbit ție personal, bazează-te pe credință și spune, Dumnezeu totuși mi-a vorbit, Dumnezeu totuși a spus, Dumnezeu totuși mi-a descoperit și mi-a vorbit așa de clar, prin profeții, prin lucrări, prin oameni, prin cuvânt, prin vis de noapte, prin vedenii, totuși mă voi încrede în Dumnezeu. Și atunci trebuie să activezi credința și să spui Domnului, să spui, Doamne, de fapt Tu o să-mi porți de grijă, de fapt Tu o să mă scoți biruitor prin situația aceasta, că atunci când te bazezi pe ceea ce Dumnezeu îți spune, garantat nu o să eșuezi niciodată.
niciodată. Dar dacă atunci când te îndoiești, în momentul în care totul ți se pare că se clatină și inclusiv de vocea lui Dumnezeu și de cuvântul lui Dumnezeu te îndoiești, o să pierzi binecuvântarea, o să pierzi răsplata, o să pierzi viitorul pe care Dumnezeu are pregătit cu tine, cu biserica ta, cu lucrarea pe care Dumnezeu vrea să o facă. Dar atunci când tu rămâi înrădăcinat, atunci când tu prin testul acesta rămâi pe ceea ce Dumnezeu ți-a vorbit, crede-mă că vei vedea și minunea lui Dumnezeu. La fel cum Avram a spus lui, Dumnezeu însuși va purta de grijă fără să-l vadă mielul, fără să vadă ceea ce se va întâmpla, fără să vadă berbecul de fapt prins acolo lângă altar. El prin credință i-a spus lui fiul lui său și a spus și însuși lui, a spus, Dumnezeu va purta de grijă de mielul pentru arderea de tot. Și a mers amândoi împreună, unde? Înainte. În perioada aceasta, în sezonul acesta a testării, merge înainte. Cuvântul acesta este profetic pentru unii dintre voi care sunteți la pragul în care să vă dați bătuți. Sunteți la pragul în care să spuneți, Dumnezeu, oare El mi-a vorbit? Da, Dumnezeu ți-a vorbit, rămâne ancorată în ceea ce Dumnezeu ți-a vorbit, folosește credința și atunci când nu vezi, și atunci când contul tău, spre exemplu, este gol, să spui, nu, Dumnezeu este Cel care îmi poartă de grijă, El are toți banii din lume, El o să-mi poartă de grijă și atunci când vezi că te-ai rugat pentru unul, pentru altul, nu s-a vindecat totuși, să te bazezi, să spui, nu, Dumnezeu mi-a dat toată puterea în cer și pe pământ, să mă rog pentru oameni, mă voi ruga până voi vedea semnele și minunile. Și nu te încetezi, nu te oprești și nu dai înapoi și mergi înainte. Și doar atunci când mergi înainte, când ți se pare că totul se clatină și atunci când Avram a fost pe drumul acesta, când a fost pe munte și se gândea în mintea lui, sunt convins că se gândea, Doamne, cum o să faci lucrul acesta? Dar totuși prin gura lui, prin comportamentul lui, a spus, Dumnezeu va purta de grijă. Nu știu cum, nu știu când, nu știu ce se va întâmpla, dar știu că Dumnezeul meu nu mă minte și ceea ce Dumnezeu mi-a vorbit va și împlini. Când au ajuns la locul pe care îi spusese Dumnezeu, important ca în perioada aceasta de testare să rămâi bazat pe ceea ce Dumnezeu îți spune. El vorbește, noi să auzim și ascultăm. Avram a zidit acolo un altar și a așezat lemne pe el, a legat pe fiul său, Isaac, și l-a pus pe altar deasupra lemnelor. Apoi Avram a întins mâna și a luat cuțitul și ca să înjunghe pe fiul său. Atunci, doar atunci, îngerul Domnului a strigat din cer și a zis, Avrame, Avrame, iată-mă, a răspuns el. Îngerul a zis, să nu pui mâna pe băiatul și să nu-i faci nimic. Căci știu acum că tu te temi de Dumnezeu. Rezultatul testării în viața ta și în viața noastră, ca creștini, ca biserică, ca lucrare, ca oameni, ca indivizi, ca familie, este testat să vadă de fapt dacă noi încă ne temem de Dumnezeu sau nu. Din cauza că un om care spune că eu mă tem de Dumnezeu, îl va și asculta atunci când este greu. Va dovedi faptul că se teme de El și atunci când oamenii în jurul lui spune, dar nu vezi că nu se întâmplă, dar nu vezi că Dumnezeu nu ți-a purtat de grijă, dar nu vezi situația ta, nu vezi în ce te afli. Totuși, acel lucru va dovedi că te temi de Dumnezeu atunci când crezi, atunci când rămâi ancorat în ceea ce Dumnezeu ți-a vorbit, în ciuda faptului că toate lucrurile merg înspre rău. Și totuși testul acesta să treci și să spui, eu nu mă tem de nimeni decât de Dumnezeu. Întrucât n-au cruțat pe fiul tău, n-a cruțat pe fiul tău, pe singurul tău fiu, pentru mine. Avram, versetul 14, a pus locul aceluia numele, Domnul va purta de grijă. De aceea se zice și astăzi, la muntele unde Dumnezeu purta de grijă. Dragul meu, ce faină mărturie, da? Ce faină poveste. Gândește-te să fii tu în locul lui Avram și să spui, wow, ce fain. Ce fain că Dumnezeu poartă de grijă, ce fain că Dumnezeu a lucrat într-un mod. Pune-te în situația lui Avram. Atunci când binecuvântarea pe care Dumnezeu ți l-a dat, o cerut ca să pui ca jertfă pe altar. Ca acel chemare pe care ți-a spus și ți-a dovedit prin proroci, prin vedenii, prin vise, a confirmat prin alți oameni, te face ca să te supui și să faci lucruri pe care ți se pare că nu, asta n-aparține chemării mele. Adică să spăl WC-urile.
Cum adică să merg să alimentez, să ajut pe alții? Cum adică să merg să fac cumpărături? Eu sunt chemat să fac altceva, eu sunt chemat la stadioane. Vei ajunge acolo dacă te testează Dumnezeu în perioada aceasta, să te bazezi pe ceea ce Dumnezeu ți-a vorbit și dacă ești pregătit să treci prin testul acesta, ca pe urmă, să te uiți în urmă și să vezi, ok, acum înțeleg de ce eu trebuie să trec prin ceea ce am trecut. Și mulți vor beneficia de ascultarea ta. Mulți o să-ți mulțumească că ai rămas credincios și atunci când a fost greu. Cum am spus, viitorul tău nu depinzi doar tu. Depinde și alții. Cei care vin în urma ta, copii, nepoți, ucenicii tăi pe care Dumnezeu ți va da. Se bazează pe ceea ce faci tu acum, în perioada în care ești testat. După ce treci testul acesta, vor veni altele. Dar astea sunt cel puțin 3 etape și cele 3 sezoane în care neapărat, dacă simți că ești chemat de Dumnezeu, pus deoparte pentru lucrare deosebită, trebuie să treci prin ele. Da, trebuie să ai râvnă, să ai dragostea aia, puterea aceasta. Trebuie să treci printr-o perioadă în care te înrădăcinezi, adică în care să spui, nu, aici rămân până Dumnezeu îmi va spune să fac altceva. Și atunci acel moment în care tu te bazezi pe ceea ce Dumnezeu ți-a vorbit și în ciuda faptului că totul merge împotriva ceea ce Dumnezeu ți-a vorbit, tu totuși să rămâi credincioasă pe ceea ce Dumnezeu a vorbit până se întâmplă, până se împlinește. Am văzut foarte mulți care și-au ratat ținta, și-au ratat chemarea din cauza că au devenit prea greu așteptarea. Dumnezeu te va maturiza spiritual în urma ascultării și în urma încercării. Dumnezeu va încerca credința ta, va încerca ceea ce Dumnezeu ți-a vorbit ca să vadă de fapt ceea ce se întâmplă atunci când ți se pare că nu merg lucrurile cum ți se pare. Și atunci când treci testul acesta, Dumnezeu te va pune în lucrarea sa și vei fi o binecuvântare pentru alții. Și atunci vin alte încercări, vin alte etape, dar neapărat, pentru unii durează ani de zile, pentru mine au fost 6 ani de zile, dar nu regret nici o etapă, nici o perioadă în timpul acesta de testare în care am spus lui Dumnezeu 8 ani de zile, mă iertați, 8 ani de zile, de la început până la final acestei lucruri pe care Dumnezeu mi-a vorbit, până s-a împlinit. Acum urmează altele. Dar vă spun că se merită. Vă spun că se merită din cauza că Dumnezeu în perioada aia vrea să scoată cei mai buni din tine. Vrea ca să rămâi dependent de El, cum și Avram a rămas dependent de Dumnezeu. Era pregătit să-și iei familia, să-și iei totul și să se mute în orice țară unde Dumnezeu îi arată. De multe ori vrem lucrurile acestea, dorim mărturii de genul acesta, dar suntem pregătiți să trecem prin perioada și prin procesul acesta în care să aflăm în situația în care Avram s-a aflat, inclusiv atunci când trebuia să omoare pe copilul său și îngerul Domnului să spune, până acum am înțeles că te temi de Dumnezeu. Aș vrea să ne ridicăm în picioare, dragii mei, în încheiere și vedem că de fapt viața lui a urmat să fie un exemplu. A fost un exemplu pentru toți credincioșii care, vedem în Evrei vorbind despre Avram. Deci gândiți-vă că de fapt din Geneza până în Evrei a trecut mii și mii de ani. Și totuși în capitolul 11, atunci când scriitorul cărții acesteia, se presupune că a fost Pavel, a început să scrie despre viața lui Avram. Și spune aici în versetul 17 până la versetul 19, dacă se poate afișa, Evrei 11, versetul 17. Te rog. Aleluia. Prin credință,
a adus Avram jertfă pe Isaac. Când a fost pus la, unde? Încercare. El, care primise făgăduințele cu bucurie, cu râvnă, a adus jertfă pe singurul lui fiu. El căruia îi se spusese, în Isaac vei avea o sămânță care îți va purta numele. Căci se gândea că Dumnezeu poate să învie chiar din morți și drept vorbind că a înviat din morți. L-a primit înapoi. Va ajunge un moment în viața ta în care viața ta va fi o mărturie pentru toți. Se spune, omul acesta, femeia aceasta, a trecut prin multe. Și inclusiv, dragii mei, nu doar că povestile noastre, istoria noastră este faină și putem să povestim și sunt multe de spus și am împărtășit foarte multe experiențe și marți mai intime, mai personale, să zic așa, prin procesul acesta în viața mea personală, este fain. Dar în lumea spirituală, ascultați-mă bine, în lumea spirituală o să porți o greutate pe care nimeni nu o să poată să o iei, nici diavolul, nici oamenii care nu te suportă sau oamenii care nu te iubesc. Din cauza testării, din cauza că ai rămas credincios lui Dumnezeu și ai rămas bizuit, te-ai bizuit pe cuvântul lui Dumnezeu și ai folosit credința și atunci când a fost greu, porți o greutate în lumea spirituală, pe care doar atunci când treci testele acestea, doar atunci când Dumnezeu te testează, până la ultimul moment, chiar prin caracterul tău, chiar prin ceea ce Dumnezeu ți-a vorbit, dacă rămâi credincios, vei purta o nouă putere peste viața ta și vei purta și o greutate în lumea spirituală în care poți să spui și poți să vorbești și atunci știi că porți o greutate, nu doar te-ai trezit și ai început să vorbești despre Dumnezeu sau din cuvânt și poți să simți în lumea spirituală, poți să simți acele oameni care au greutate în spirit și oameni care doar au povești. Acele oameni care doar au povești vor gâdila, vor mișca sentimentele oamenilor. Dar cei oameni care o să poarte o greutate, o să ajungă de la duc la duc și o să se transformă, o să schimbe tot ceea ce vorbesc. Și Dumnezeu asta vrea să facă prin fiecare dintre noi. Prin viețile noastre să fie un exemplu, să fie o mărturie vie, cum a fost și Avram. Ca să putem să-l pomenim și în Evrei, capitolul 11, au trebuit să treacă prin testul acesta în care se spune și dacă Dumnezeu trebuie să învieze pe fiul meu din morți, îl voi pune pe altar așa cum mi s-a cerut. Și Dumnezeu a lucrat în viața lui și a chemat ca Dumnezeu să poarte de grijă. Dar a lucrat Dumnezeu prin încercarea aceasta. Și el acum poartă un nume, Avram, să poarte un numele acestea, Tatăl credinței. Pentru noi și vedem binecuvântările Lui. Din an după an, generație după generație, la fel și noi. Dacă vom rămâne credincioși în ceea ce Dumnezeu ne vorbește, Dumnezeu va binecuvânta generație după generație. Din cauza că Dumnezeu caută ascultare. Aș vrea să intrăm în rugăciunea aceasta și aș vrea să fim onești cu Dumnezeu, să fim sinceri cu El și să spunem, Doamne, poate te afli și sunt unele persoane, cum am spus, am simțit din partea Duhului Sfânt, care sunt în locul acesta și se simt la pragul în care vor să renunțe. Ascultă-mă din partea Domnului, nu renunța. Ceea ce urmează este mult mai mare decât ceea ce îți imaginezi, altfel n-ar fi luptă pe măsură. Luptă în continuare. Bazează-te pe ceea ce Dumnezeu ți-a vorbit, bazează-te pe ceea ce Dumnezeu îți vorbește, ceea ce Dumnezeu a trimis, semne, confirmări, bazează-te pe ceea ce Dumnezeu îți vorbește și crede-mă că te vei bucura. În acele momente în care ai vrut să renunți și n-ai renunțat, te vei uita în urmă și vei vedea, nu-mi vine să cred că era să renunț, nu-mi vine să cred că era să pun vina pe Dumnezeu și să ratez chemarea mea pentru astfel de încercări, pentru astfel de cuvinte, pentru astfel de... Dumnezeu nu ne cheamă ca să plătim un preț pentru lucru mic și pentru un lucru care are valoare. Chemarea ta are valoare, familia ta are valoare, biserica aceasta are valoare,
Viitorul tău are valoare, dar este un test și este un preț pe care trebuie să plătim prin testare, în care să-i dovedim lui Dumnezeu că suntem vrednici pentru ceea ce Dumnezeu vrea să facă în noi și prin noi. Și atunci când este greu, să nu renunți și să mergi înainte. Tată, mă rog pentru fiecare din locul acesta, mă rog chiar acum, Tată, ca prin Duhul Tău ce Sfânt să fie întăriți, să fie, Doamne, ancorați în ceea ce Tu le-ai vorbit, Tată. Doamne, mă rog, Doamne, împotriva orice șoapte a celui rău, Tată, să vină, Doamne, care vine, Doamne, și încerce, Doamne, să descurajeze. Să facă, Doamne, ca să renunțe în numele Iisus Hristos. Mă rog, Doamne, prin puterea Duhului Tău cel Sfânt, să se înlătureze, Doamne, orice voce, orice minciune a celui rău, Doamne, care vine, Doamne, și încerce, Doamne, să descurajeze, Doamne. În numele Iisus Hristos mă rog ca să dai la o parte chiar acum, Doamne, și să fim, Doamne, rădăcinați în ceea ce Tu ne vorbești, să fim, Doamne, ancorați în ceea ce Tu, Doamne, ai promis și vom merge în puterea Ta, vom merge în continuare, Tată, ne vom baza pe ceea ce Tu ne-ai promis, Tată, și ceea ce Tu, Doamne, vrei să faci, Tată. Vrem să fim exemplu, Tată, pentru toți cei din jurul nostru. Vrem să fim, Doamne, lumină, vrem să fim, Doamne, acel răspuns la rugăciunile pe care s-au lansat, Doamne, pentru țara noastră, pentru generația noastră, Doamne. Fiecare dintre noi suntem pregătiți, Tată. Pregătește-ne, Tată, ca să trecem testele acestea. Știm, Doamne, că Tu ne chemi la nivel, Doamne, de credință, în care, Doamne, Tu vei testa, Tată, și vei lucra